3 săptămâni în Himalaya, o carte superbă, niște aventuri pe care odată în viață le poate trăi cineva. Îi dau cuvântul să spună despre cartea lui ce crede de cuvință. Bună seara, sunt Marius Chivu. Într-adevăr scriu la Dilema Veche, am scris și această carte. Am scris-o singur, cu gândurile mele, iar unde am citat din altcineva am pus ghilimele. Anul trecut, cam pe vremea asta, am plecat cu un prieten de-al meu bun să traversăm cea mai înaltă trecătoare din Himalaya, Torungla, aflată la 5416 metri. Între timp am aflat că nu e cea mai înaltă, mai există una cu vreo 7-8 metri, dar mă rog, ce contează. 3 săptămâni în care am străbătut 400 de kilometri de munte. A rezultat această carte, care are aproape 300 de pagini și 150 de fotografii și despre care, ca să nu-l aud eu, las pe Mihai Brezean, unul dintre editorii site-ului Dor Te Ducă, un site pe care vi-l recomand cu mare căldură. El o să laude cartea, pentru că i-am dat de băut toată seara până acum. După care, eventual, o să revin să îndrept ceea ce el m-a prezentat cu foarte suficient entuziasm. Ceea ce nu știe Marius e că și prima oară, în momentul în care am citit cartea, am băut destul de mult, dar am băut după ce am citit vreo 120 de pagini la dublu cu prietena mea. Am avut 2 exemplare în seara aia, am fost norocoși și am citit la dublu împreună, în liniște și pace. Practic am urcat împreună cu voi doi până pe la 4000 ceva de metri. După aia ne-am dat seama că e un meci la televizor, o să vedeți în carte că pe lângă Himalaya apar multe lucruri care țin de viața de zi cu zi și acolo era vorba de un meci și Marius se tot întreba cât s-a terminat meciul respectiv. Asta ne-am întrebat și noi și ne-am oprit citit și ne-am apucat să vrem. Și ne-am dat seama după aia că e o carte scrisă atât de frumos și de lin și deși pare mare se citește atât de repede, e ca și cum am fi stat la bere cu el și ne-ar fi povestit cum au fost aventurile acolo. Dar vreau să spun un singur lucru, că cine va citi cartea asta peste 20 de ani, pe lângă faptul că se va plimba prin Himalaya, o să aibă un foarte bun ghid a cum era, cum gândea și la ce se uita și ce asculta un tânăr de 33 de ani din București, cum era Marius anul trecut, pentru că Marius se ia pe sine în aventura asta și aflăm ce muzici ascultă, cu ce echipă de fotbal ține, ce citește și în general e minunat pentru că ne ia și pe noi odată cu el. Așa că vă recomand să citiți, se citește, cred, și într-o zi. Dacă o luați acum până mâine seară, gata. Da. Călătoria, cum spuneam, a fost făcută în luna mai anul trecut, pe munte la 5000 de metri altitudine, unde nu aveam internet, nu aveam telefon fix, nu aveam mobil, nu aveam cu noi nimic, astfel încât după vreo săptămână am aflat și noi că americanii îl împușcaseră pe Bin Laden și când ne întâlneam pe munte cu alți trecări, schimbam impresia asta și nimeni nu avea încredere, urma să verificăm informația la întoarcere. E o carte cu toate aceste peripeții. Ce să zic, sper să vă facă plăcere și să călătoriți alături de mine citind-o. Cartea se găsește la Jazz Banat. Cine cui trece prin cap că aș putea să semnez cartea, chiar o să o fac cu mare plăcere. Mulțumesc că mi-ați acordat aceste câteva minute și sper să aveți în continuare un festival minunat. Doamnelor și domnilor, a fi fost Marius Chivu la 5.000 de metri înălțime.